Poetului îi șa de bine să fie trândav, bleu și pur. Mănânce miere de albine, bee din sticle borș de azur, îmbuibă-se printre chiftele cu târtițe de fluturi moi. Poetul trebuie să-și spele zilnic picioarele în oloi și mâinile în lapte dulce și fața în bulion de crin. Dânsul de-a pururi va să-și culce pe plușuri trupul longilin. Să nu citească, să nu scrie, ci numai doar poet să fie. Cu papanaș la pălărie și cu o iubită fistichie ce are sâni cât garderoba și coapsele cât Europa.